tehnică. Ia-l, nu. Bună ziua, prieteni pescari! Sunt Mihai de la Pescarii Lupește. Tocmai ce ne-am instalat și noi cu stand, ne-am aranjat un pic standul. Avem aproximativ o oră de când avem lansetele în apă. Suntem pe Hermes Feriș, standul 2. Facem e prima oară când pescuim pe acest stand. Veți vedea în continuare și cum încercăm să abordăm această partidă. Asta e trenul de Hermes, care din păcate să ne mai brueze în timpul filmărilor, dar ne descurcăm și așa. În stânga noastră avem digul unde curge apa și asta probabil că se aude pe filmare, dar sper să mă fac bine înțeles. Cum spuneam mai departe, veți vedea cum încercăm să abordăm această partidă, de ce încercăm un pescuit la selecție, în principal cam asta ne dorim. O singură lansetă va fi după ten, va fi dată după ten cu o montură pentru ten, bineînțeles, sau nu neapărat, vom începe cu un Ronnie rig. Diferența între această lansetă și celelalte este că va fi așezată pe un pad de semințe preparate de noi, cu tiger nut, cu boabe de porumb, grâu, cânepă și așa mai departe. În primă fază o vom ține pe Ronnie rig, vom încerca câteva pop-up-uri să vedem dacă funcționează. Acest Ronnie rig teoretic trebuie să atragă și să agate cam tot ce e în zona acolo, fie că e vorba de ciortani, de cran mai frumoși sau de chiar ten. Dacă nu va funcționa, vom schimba pentru ceva destinat tenului, poate chiar ceva cu tiger nut, bineînțeles. Celelalte trei lansete, fiind un stand nepescuit de noi până acum, le vom pescui în scări. Prima lansetă din dreapta, spre exemplu, vom avea undeva la 90-100 de metri. Următoarea lansetă... Haideți cu o trăsătură în direct. Sau cu un pește în direct. O oră de la lansarea acestei lansete. Boile stare BSB Carboiless, squid căpșună, lanseta dată în 100 de metri, exact cum spuneam. Și am terminat de nădit, de precizat, venind după... Acum e fratele care umblă și trăsătură. E bine? Asta e un semn bun oricum. Trebuie verificat ritmul. Dacă am verificat ritmul. E bine că am produs trăsătură. Tocmai spuneam că avem un nivel mai dificil de pescuit în această partidă din cauza faptului că venim după un concurs, după două concursuri care legate au durat 10 zile. Concursul nu ale noastre. Nu, 7 sau 8 zile au durat, oricum e irelevant, 7 sau 10 zile. Venim imediat după terminarea ultimului concurs. Nu știm cantitățile de nadă, am încercat să nădim cât mai grupat, tocmai din această cauză. Suntem conștienți că sunt bile în apă sau semințe sau nadă de orice fel. Deci nu vom supranădi locul din prima fază. Așa cum am zis mai devreme, nu cunoaștem standul, pescuim în trepte. Prima lansetă la care am avut trăsătura de mai devreme în 90-100 de metri, următoarea în 130, iar cealaltă lipită de mal. Ne bucurăm foarte mult că am produs prima trăsătură, chiar după o oră, sincer nu mă așteptam. Încă un lucru de precizat care la fel ne îngreunează partida este faptul că suntem singurul stand din primele 7 sau 8 bănuiesc care pescuiește lansat. Celelalte standuri sunt cu iahturile pe apă, ca să spunem așa. Cu toate astea, noi ne facem datoria și sperăm să scoatem câțiva peștișori frumoși în fața camerei. Dat concluzia acestui start de partidă ar fi faptul că ne-am scăzut un pic obiectivul pentru partida de astăzi
și anume ne-am setat ca și target, să spunem așa, capturarea 3 peștișori, pentru că totuși mi se par niște condiții destul de grele, fiind un stand nepescuit de noi, fiind singurul stand care pescuiește lansat de aici din zonă, fiind în urma unor concursuri destul de mari și de puternice, presiunea a fost constantă pe baltă, vremea schimbătoare, de ieri s-a răcit un pic cu vânt și cu norări, dar cu toate astea, cum ziceam, sperăm să scoatem ceva frumos în fața camerelor și să ne facem datoria cu brio și de această dată. Astea sunt două din monturile care intră în apă. Un Derrick bilă Frankfurter. Amândouă bile Frankfurter, una de 24 pe Derrick, una de 20 pe fir de păr. Și asta din urmă tot Derrick a fost, dar nu mai avem timp să facem altul pentru că trebuie să intrăm live pe YouTube. Și le lansăm repede și ne vedem în live imediat. Și o dăm acum așa, dar vom face tot un Derrick. Bile BSB 20 și 24. Primul drill. Stai că te filmezi aici. Așa că se vede mai bine de aici. Vezi că mine... Ce trăsătură frumoasă a fost. Haideți să vedem, nu pare un pește foarte mare, dar e cu siguranță un succes, având în vedere că stăm numai printre bărcuțe și am produs o trăsătură atât de rapidă. Ce faci? Așa poate să mă duc la mașină cu cruz pești? Păi da. Aia e la Frankfurter. BSB. Da, bila de la BSB, de la Denis Pancă, Frankfurter. Nu mai plec aici. Da, ce trăsătură frumoasă. Pe an ceva? Da. Deci, unde ai tu capul acum, se vede o bărcuță portocalie. Superb. Ce să zic? E naufragiat acolo. Să-mi spui când te apropii cu el să vin... Foarte unde pe aia. 2 metri, 2 metri. Să vedem cum arată primul pește al partidei. Chiar mă gândeam, mă duc la mașină, trebuie să vă uita. Da, uite, ai speriat. Mă gândeam că s-a lăsat soarele și putem să lansăm acum. Da, chiar urma să le schimbăm. A dus bine asta, am curcat aia. Un șorțăner. Un șorțăner pentru un peștișor. 6 kg, 5-6 kg.
un șui frumos, cam de 5 kg, întepat în buza de jos. Doamne, ce frumos e! Haideți să vedem ce scoate din burtă file. După cum vine și aproape un pic aici. Boilesuri. Haideți să-i dăm și drumul. Să vedem dacă e agățată lanseta sau nu. Ce zici că e agățat? Pleacă de acolo. Hai, abada, uite acum. Încep să plece? Acum da. Te băgasem ceva? A lipit swingerul frumos de băț. Bilo Frankfurter. Aceeași Bilo Frankfurter. Lanseta lipită de malul de vis-a-vis. În pancarda cu numărul 3. Limita din dreapta noastră, cum ar veni. Mamă, n-am mai pescuit finele astea subțite multă vreme. Asta era am urcat pe... Da, da, luminează, că eu te văd. Te-ai urcat pe ce? Pe lună? Vezi berea, bă, lasă peștele. Bine prea cu minte, nu-mi dau seama. Păi și ăla a venit ușurel. Eu tot... Aha, aici. Așa a făcut și el. Uite înaintașul. Deci ar trebui să fie foarte aproape. Am luat firul pe coamă, ce urât. A luat prima gură de aer. Pare a fi un zecar. Bagă minți. Ce faci, Muhanu? Așa, gata. Lasă-l acolo că iau eu minciogă. Lasă-l acolo că iau eu. Bravo. Punem un pic de pauză. Bat acolo? Hai să eliberăm repede frumusețea asta. De ce zic repede? Pentru că aici avem drill. Nu știu cum să vă zic. Bilo Frankfurter BSB Carboiles. Hai că cred că o să avem treabă, Doamne ajută. Asta e un semn că avem peștele în zonă și alt semn important că avem peștele aici și se hrănește, înseamnă că trebuie să nădim să ne ținem peștele în zonă. Bravo, ecologistule! Hai cu el în apă. Normal, acum la un concurs, lanseta asta la care am scos peștele trebuia să fie deja în apă. Dă-i drumul direct. Dă-i drumul că știe drumul. Preiatul Sergiu Drilu. Hai că sunt coordonator. Schimbare la pauză, hai! Du-te tu, hai. Păi nu că vreau să nădesc, de fapt vreau să nădesc cu cobra, știi? Bine. Da, țin peștele acolo. A. Ia Ioane, filmează în continuare. Până vine fratele cu peștișorul. Păi mai luau o mână de bile să nădesc acolo. Pingăleata cu bombonele, filmează Ionuț aici un pic. Hai la treabă. N-am vrut să vă spun de plăcere. Ce ponton? Da. Ah.
8 kg, 7 kg. E așa? Da. E mic, 6-7 kg. E ca primul. E de-aia așa obraznic, ăștia mici și așa. Da. Îmi dăm cap. Fugi, băi, golanule. Hai. S-a dus. Un nou peștișor, tot la vila de la Denis. Tot bancuță. S-a dus stânga. Asta era seta pe care voiai să o scoți, că nu n-ai simțit-o tu, că a căzut bine. Te ajut? Mai ușor. Stai să nu mă Ia un împing. pește frumos, oricum. Probabil tot în jur de 10 kg. Salonțică. Păi de-aia era obraznic așa. Mamă, ce mi se pare frumoasă. Super. Își face treaba de Rigu. Da. E... Un nou peștișor la jumătate de oră după celălalt. De data aceasta la o lansetă dată în 40-50 de metri. Aceeași bilă. Asta are experiență, știe cum să scape. A dat de cringe aici, ce crezi? Da? Da. Aia zic, că are experiență, știe. Zăpătura a ieșit, da, e un pește mare. E și odihnit, că a venit mai de aproape, nu l-ai adus din malul de vis-a-vis. Da. Are energie. Sau E ten. De-aia De se ducea. Na, mă, la ce vine tenul, la ce dăm noi și unde vine el? Și de unde vine? De unde vine? Nici o structură, nici o... Dăm cu semințe, dăm cu... Tiger nuts cu alea și el vine. Vine popat de bile la montură cu bilă. Frumos. E ten-ten. E benten. Ben-ten. Te-am prins. Am dovadă. Hamsia, mă, hamsia. Macro. Da, bine că e... Ah. E hamsie pe steroizi asta. Ioane, fi pregătit? Mă, ridică-te un pic. N-ați să luat curaj, mă, incredibil. Nici n-am văzut în ca asta. Nu e, mă, ești nebun. Ușor, ușor, nu-l adu lângă ponton. Să scop la asta, că se... Închide fermoarul. Eu nu-ți ajută pe Mihai în capătul ăla. Să
vedem de curiozitate o cântărire. Da? Cred că are vreo 10 kg. Pe ce ziceam? Ten. Da. Are 11. Are 11 jumate. 11. Nu, că e 1 kg. 11 kg. Bun. Frumos. Are 1 kg 200 sling-ul. Hai că e liberat. Da. Să desfac. Stă. Nu. Stai mă, mai stai și cu mine. Nu mai vreau să mă joc cu tine. Vino încoa. Ridică sling-ul. Frumos e. Da, frumos. Hai, băiat. Frumos drill-ul. Așa, du-te în agățătură acolo unde știi tu. Bravo. Niciun pește ratat. Taci. Așa, petită. Ia-l, mă. Ia, îți filmez. Ce filmez? Ăla a rămas acolo, moare. Acum îl simt, cred că e cel mai mare pește al partidei. Sper să-l și pot scoate. Ca să nu fie atent. Poți să mă duc acolo? A scăpat. A scăpat? Da. Haideți să nu uităm să scoatem în evidență un aspect destul de important după preferințele mele. În partida de astăzi am avut norocul și plăcerea să pescuiesc cu niște plumbi destul de noi pe piață. Sunt niște plumbi de la LCL Custom, care mi-au fost recomandați. Sunt concepuți după instrucțiunile lui Cristian Mihalcea, ca să spunem așa. E conceptul lui. Sunt niște plumbi destinați pescuitului la distanță, iar ce pot să zic că au diferit sau un plus față de ceilalți plumbi întâlniți pe piață este faptul că au centru de greutate foarte bine calculat. Forma aerodinamică este lucrată extrem de bine și nu mai are deloc bătaie în aer sau acel joc care îți lua din distanță. Are un echilibru aproape de perfecțiune, aș putea spune. Sunt plăcut surprins și chiar merită lăudat și merită să aduc vorba despre el în acest episod. Puteți să vedeți cât de frumos este lucrat. Chiar e ceva inedit. Felicitări LCL Custom. Ia-l-ai! Înainte de plecare. Japonia! Sper să fie dus într-o agățătură, că l-am lăsat ca să filmăm. L-am lăsat ca să filmez. E băgat în ceva. Bat picioarele. Asta că să iasă. Mai dai drum. Ce să țin, că tot se duce, îl țin din elongație, acum alte firul de Da. Chiar deja strângeam bagageria, după cum bine vedeți. Am filmat și trăsătura, o să vedeți. Mi-a luat și o accesă după de uite. Mamă, ce frumos.
A luat o lansetă. Asta e că văd firul acum, cred că pot să văd cum să o descurc. A făcut o terci pe aia din dreapta. Mamă, e superb, e un șui. E un șui maron, nu portocaliu. Doamne, cât de frumos. Îmi vine să mă întind până acolo, ești nebun. Vine pe lateral, mă. Vine pe lateral, e ciudat rău. 1 metru dacă îl mai aduci. Hai. Gata. Gata. Acum hai să descurcăm firul ăsta mai întâi. Băi, cât de frumos e, bă, mâncați. Cât de frumos. Mamă, super. E. Pune pauză. Cam așa arată peștișorul nostru. Un șui superb. Hai la cântărire. Hai să vedem. Ajută-l pe Mihai Ionuț ca să închidă fermoarul la... Și o să-i dăm, îl pui în apă și dăm niște antiseptic. Da. 12 kg. 13 jumate. Da, 13 kg jumate. Superb. Frumos. Frumos, e el frumos, nu este un most, deși este. Superb. 13 kg jumate. Stai, mă, băiatul. Câți ani are? E al tău? E al meu, da. Semănați. La culoare. La culoare. Doamne, cât de frumos e jur. Haide. Și dus a fost. Prieten pescari, a venit și tristul moment în care trebuie să punem capăt acestei partide. O partidă destul de scurtă, aș putea spune, care a durat în jur de 20 de ore, 19 ore. O partidă dificilă, pot spune cu siguranță că a fost o provocare, având în vedere tot ceea ce v-am spus mai devreme, având în vedere concursurile dinaintea noastră, având în vedere că toți vecinii noștri de pe lângă au plantat. Dar cu toate astea, ce vă pot spune cu siguranță este că s-a văzut diferența între o strategie, sau mai bine zis că o strategie bună și o navă de calitate pot aduce surprize și pot face diferența. Și aici mă refer la faptul că am reușit totuși să producem trăsături destul de frecvent. Am avut 7 peștișori prinși, 2 scăpați și câteva trăsături nefinalizate. În jur de 4-5 trăsături nefinalizate. Important este că am reușit să scoatem peștișori, cum ziceam, în condițiile date. Ne setasem un target de 3 pești, așa cum știți. Da, ne setasem un target de 3 pești, am reușit să-l depășim cu brio, ca să spun așa. Foarte important și interesant, standurile de lângă noi și respectiv vorbesc aici de standul 1, 3, 4, 5 care au plantat, fie n-au prins deloc, fie au prins un pește. Deci, trageți concluziile. Da, cum ziceam, cred că strategia a fost bine pusă la punct, ca să spun așa. Bilele, într-adevăr, ne-au ajutat cu siguranță, au fost factor cheie al acestei partide. Ne-am sutat de acasă, am nădit și pescuit exclusiv cu bilele de la Denis Pancă, cu BSB Carboides. După aproximativ 6 ore am schimbat și acea lansetă destinată tenului, am schimbat-o tot pe montură elicopter cu bilă simplă. Ba nu, mint, cu o montură inline a fost, un plumb inline, dar tot bilă simplă, tot același Frankfurter.
Iar un lucru interesant a fost faptul că am reușit să producem trăsături cu toate lansetele, am prins pește la fiecare lansetă. Nu credeam că e posibil, sincer vă spun, să standurile 3-4 cel puțin la plantat să nu aibă rezultate. Mă așteptam să scadă lansetele din apă noaptea pentru a putea dormi. Nu s-a întâmplat așa, noi am avut trăsături constante, culme. Am pescuit știind faptul că au fost concursurile înaintea noastră, am încercat să nădim cât mai grupat, am folosit o cantitate mică de nadă și astfel cred eu că cu aceste lucruri am reușit să facem o partidă foarte reușită din punctul meu de vedere. Cel mai mic pește a fost undeva la 5 kg, cel mai mare 11. A fost un ten de 11 și un crab tot de 11. Mă scuzați dacă nu prea am vlagă și nu sunt destul de coerent. Aseară n-am dormit deloc. E una din puține partide în care chiar n-am dormit, nu neapărat din cauza peștelui, dar cred că am vrut mai mult să mă simt bine și să profit de vreme, de liniștea de aseară și să mă bucur de ce mi oferă natura în sine. Aseară, imediat după ce am închis live-ul de pe YouTube, au urmat 2 trăsături și aproape un dublu drill. Cred că la 10 minute după live, chiar mi-a părut rău că l-am închis, dar cu altă ocazie sper să prindem și ceva pe cameră atunci când sunt live cu voi. Cam atâta pentru partida de astăzi. Dacă vor mai urma ceva trăsături, ceva peștișori, îi punem, bineînțeles, îi atașăm aici în acest episod. Dacă nu vă las cu bine, nu uitați să vă abonați dacă vă place ceea ce ați văzut. Nu uitați să ne întrebați de ori de câte ori aveți nevoie de ceva sau vreți să aflați chestii. Dacă aveți curiozități, habar n-am. Și noi la rândul nostru vă mulțumim pentru tot sprijinul, pentru că fără voi nu cred că am fi continuat acest proiect, care este destul de obositor și mănâncă destul timp, proiectul Pescarii Lupește. Dar o facem din pasiune și cu sufletul deschis. Fire întinse tuturor, multă sănătate, numai bine, până data viitoare!